Pompierii detașamentului Orăștie au intervenit pentru localizarea și lichidarea unui incendiu izbucnit la șura unei gospodării din localitatea Romoșel. La sosirea echipajelor operative la fața locului, incendiul se manifesta violent pe întreaga suprafață anexei de circa 150 de metri pătrați, în care erau depozitați baloți de fân și la un utilaj agricol, cu posibilitatea de propagare a flăcărilor la o altă construcție învecinată. În urma incendiului au ars aproximativ 150 de baloți de lucernă, materialul lemnos din componența construcției, dar și mai multe utilaje agricole. Pompierii au reușit să salveze din calea flăcărilor magazia de cereale aflată în imediata apropiere. Din fericire, nu au existat persoane surprinse de eveniment, însă proprietara a suferit un atac de panică și a fost asistată medical de către echipajul SMURD. În timpul intervenției, pompierii au salvat un cățel aflat în zona incendiului. Cauza probabilă a producerii incendiului a fost o improvizație la instalația electrică.